Salutare, salutare, salutare. Iar să vin de azi? Nu știu, vedem. Imediat. Da? Mare grijă pe USD 10. Ieri s-a câștigat, nu e o problemă. Da? Hai să vedem astăzi ce o să facă. Să vinde piața, pentru că de data asta Trump a pus foarte mare presiune pe companiile astea petroliere și în același timp pe companiile de armament. Ați înțeles? Și a pus presiune în principal pe cash flow-ul lor, pentru că pe alea petroliere vrea să le trimită în Venezuela să cheltuiască o căruță de bani și pe ăsta de armament nu le mai lasă ca să mai ia profituri și să-și cumpere înapoi acțiunile cu totul. Și atunci avem o foarte mare problemă, de fapt, la nivelul ăsta. Da? Salut, aveți și astăzi promo 350, pentru că asta funcționează pentru voi. Vreți cât mai ieftin, dacă se poate, și gratis. Cei de la suport primesc 1001 de mesaje în care toată lumea vrea gratis, dacă se poate. Bă, nu există să faceți trading gratis, fără bani și fără educație, nu aveți ce să căutați în trading. Vă spun de pe acum, foarte mulți în schimb pe partea cealaltă sunt tot felul de educatori dintre ăștia de trade care vă spun, bă, tată, uite, puteți învăța așa pe 3 lei cursuri gratuite. Nu există cursuri gratuite. Am văzut că foarte mulți prezintă tot felul de cursuri gratuite, care mai stupide, și asta vă mănâncă foarte mult timp. Cine vrea să asculte? Cine nu? Faliment. Da? Și cu asta basta. Așa, domnul, dar nu am povestit pe Apple Short. Foarte bine, nu știu. Nu mă întrebați chestia asta, unde se duce nu știu ce și unde se duce nu știu unde. Da? În momentul ăsta, GS-ul, spre exemplu, a atins 50% din creșterea aia din data de 5, din ianuarie 5, și respectiv că i-a luat vreo 2 săptămâni ca să se întâmple lucrul ăsta. Ești top, domnul, chiar dacă mulți nu înțeleg ce zici. Asta e, dacă nu înțeleg, de obicei rămân falimentari. Știți că sunt foarte mulți, fiecare moare crapă pe limba lui. Salutare, bună ziua să fie. Aveți cursuri și în afară de trading? Nu. În momentul ăsta nu sunt cursuri în afară de trading, o să mai fie unele pe viitor și o altă platformă care o să fie pe antreprenoriat și pe tot ceea ce reprezintă, de fapt, hai să spun, idei de afaceri, cum construiești o afacere și cum poți să faci bani online și așa mai departe. Asta e tot. Care derivă, de fapt, tot din partea asta de trading și etc. Părerea Mastercard e ok. Visa, văd că a fost interzisă de foarte multe bănci peste tot, da? Visa a fost scoasă de foarte multe bănci. Și foarte multe bănci nu mai doresc să lucreze, de fapt, cu Visa. N-am înțeles care este șmecheria, ceva s-a întâmplat pe acolo. Salutare traderași, salutare la toată lumea. Distribuiți și voi asta. Sunt 18 distribuiri, sunteți 459 pe aici. Așa că când vei lăsa, că nu vei avea timp. De-abia am avut, deci, înainte, cu 3 secunde înainte ca să deschid live-ul ăsta și mai departe, m-am așezat pe scaun. Nu știu ce să fac mai întâi și încotro să mă îndrept. M-ați înțeles? Pentru că am foarte multe lucruri de făcut pe lângă tot trade-ul ăsta. Și vă recomand același lucru. Vedeți că trade-ul nu este toată viața voastră. Voi pe lângă asta mai aveți și o viață de făcut și respectiv și alte business. Da? Când au ăștia în America și trec tarifele lui Trump. Nu știu, vedem. Salutare sectant, salutare, cât sunteți pe aici? 252. Bă, mai vreau niște hateri. Mai trebuie niște hateri, de ce? Pentru că algoritmul reacționează la hateri, sincer să vă spun. Da, nu reacționează la oameni buni. Știți cum e algoritmul ăsta pe social media și pe tot ce reprezintă social media, ca la biserică. Bă, biserica nu e interesată de aia credincioși, că aia credincioși deja sunt, cum să vă spun, clienți, da? Ai bisericii. Biserica are nevoie de păcătoși, da? Asta e toată treaba. Da? Și noi avem nevoie de păcătoși. Cineva să ia de noi, să facă urât. Așa. Și avem aici ceva foarte frumos. Aveți deja un trade în momentul ăsta? Nu? Dacă îl găsiți, vedeți să nu fie scump. Mare atenție pe acțiuni. În momentul ăsta deja este un trade pentru că este supraextinsă toată treaba aia de acolo. O să fac el niște figuri mici și așa mai departe, dar nu contează. De ce? Pentru că are extinderea prea mare. Nu contează nici datoria asta imediată care o are. Avem o extindere gigantică. În momentul ăsta am știut eu, gata, man, pot să fiu și eu contra cost. Nebuni mici. Da, dar social media ăsta de fapt reacționează la fel ca la biserică, da? La biserică avem foarte mulți credincioși și babele alea care vin cu batic și așa mai departe. Că ați văzut că toți popii de fapt le iau pe alea la înjurături. Plecați drept de aici, nu știu ce le înjură popii. Da, și n-au de voi de toate babele și toți enoriași. Dar de fiecare dată când te duci la câte o mănăstire dintre aia pustie și așa mai departe, găsești toți infractorii care sunt acolo înscriși, da? Ascunși pe mănăstire sub un nume de frate. Știți că la mănăstiri, de fiecare când dacă te faci călugăr sau așa mai departe, te ungă ea călugăr, îți dă un nume de frate. Și numele de frate, de fapt, nu este
numele tău adevărat este tot un alt nume. Încă o dată pe site, promo 350, da? Cod de reducere pentru cine vrea să ia cursurile de acolo, sunt de aur. Comentați aici cum sunt cursurile pentru necredincioși, că asta este ziua de aia cu credință. Da? Cine a luat cursurile să-mi spun dacă sunt bune, dacă au învățat ceva din ele, dacă v-a ajutat ceva sau dacă nu. Sau dacă sunt foarte proaste sau sunt nașpa și faceți voi ceva pe ele. Nu știu, spuneți-mi voi cum sunt. Sunt sfinte. Cineva mi-a plăcut răspunsul ăsta, deci cursurile sunt sfinte, da? Îmi place chestia asta, să frânge aurul, mânca la tata de aur. Așa, aș vrea să dau încă un anunț astăzi. S-a câștigat din nou pe aur. A fost TP. Cred că pe ăla se câștigă în continuu, nu vă mai puteți opri din luat profituri. Ăsta a câștigat și ieri și alaltă ieri și acum câteva zile și așa mai departe. În continuu. Săptămâna trecută s-a câștigat iarăși în continuu în fiecare zi de aur. Da? Luați toate cursurile de aur și pachetul de aur pentru că sunt de aur cu adevărat. Cine este pe aur, încă o dată, pe Discordul de aur, vă rog să comenteze aici. Ca să nu spun lumea că vorbesc eu prostii sau etc. Dar s-a câștigat în fiecare zi. Să ai o asemenea performanță nu mă laud pe mine. Trebuie să înțelegi foarte bine structurile pieței. Și asta prezint de fapt în cursurile alea și nu mă interesează. Eu le știu deja. Aș vrea să învățați voi. Aurul are două probleme foarte mari. Două. Și ne uităm în momentul ăsta la aur. Are un gap care este închis la 4332 și mai are un gap la 4510. Asta îi afectează structura internă. Și creșterile care sunt în viitorul sau acum, se pare că sunt cumva cu frâna de mână. Ca să știți, să vorbim aici puțin de trade, da? Eu sunt pe aur, este super. Ideea că nu trebuie să ții în cap să intri cu tot contul. Sunt foarte mulți care intri cu tot contul, toate trade-urile care vi le dau acolo, vi le dau ca pe demo, da? Să învățați să tranzacționați voi, nu eu. Eu nu sunt important aici. Voi sunteți și tot ceea ce puteți lua de la mine este educație. Atât. Sau antrenament de trading. Ok? Să fie primit de la toată lumea. Duminică avem și conferința aia. Vedeți că scumpesc conferința în continuare. Cine nu a luat-o? Mare păcătos. Mare păcătos cine n-a luat-o. Ați înțeles? Mare. Scump râul, da, știu. Am văzut și eu. Scump. Și este în hold în momentul ăsta. Râ. Da? Confirmează venituri 8K. Mai influențează piața care nu. Pe aur contează Moody's Managementul. Sunt pe Super Plus. Felicitări, mai scoate și din banii aia dacă ai câștigat. Scoate niște bani pe dreapta și cumpără-ți o casă, cumpără-ți un nu știu, ceva. E un hold că nu lasă, da. Răbdare puțin pe US30, că avem ceva interesant aici. Se pare că avem vreo 5-6 fonduri, văd, care să bată. În momentul ăsta Fed-ul s-a retras din a băga bani în piață. Și văd că sunt vreo 5-6 fonduri care își dau un cap în momentul ăsta. Piața vrea să vândă, dar băieții ăștia vor să cumpere. Și aveți două pool-uri de lichiditate în momentul ăsta. S-a vândut, s-a cumpărat și în momentul ăsta să vinde la același nivel de preț și de volum. Da? Fed nu mai bagă deloc. Nu mai bagă, cel puțin public. Cred că o să bage undeva vineri niște lichiditate. Nu intrați, vă rog, în aur în momentul ăsta. Nu avem trade pe aur. Îmi pare rău să spun asta. Toate că multă lume s-ar arunca și nu știu ce. Ieri s-a câștigat pe aur, alaltă ieri la fel. Pura bucurie. Dacă vreți, vă mai arăt oaia aia de ieri. Aveți promo 350, azi faceți-vă de cap. Am rugăminte la voi să facem o discuție acum până găsim încă un trade pe acțiuni și respectiv vreau o confirmare pentru US30. N-am o confirmare acum pe US30, dar s-ar putea să avem imediat. Spuneți-mi câți dintre prietenii voștri fac trade și modul în care fac trade. Mi-a scris cineva acum, mi-a dat de la suport mesajul ăsta și mi-a zis că are foarte mulți colegi la serviciu care fac trade ca la păcănele sau dau în trade-uri ca la păcănele. M-ați înțeles? Niciunul. Aveți pe cineva în familie, colegi care sunt interesați de trading? Sunt curios. Să văd și eu cum e mediul ăsta pe la Românica. Trebuie să ne batem joc de banii din trade. Da, nu vă luați case, mașini scumpe, nu. Luați o casă dacă nu aveți, vă luați așa, trebuie de să o facem. Eu sunt prietenul lor care face trade. Și că nu nimeni. E interesant asta. Dar am prieteni care au pierdut în cripto și pariuri. Ăla nu-i trade. Dar oamenii sunt speriați de trading. Da, am făcut doar ce nu invest. Doar de cripto știu. Interesant. Wow. Nimeni. FVG, nu știu ce e asta. FVG-OB. Cineva fac și pe exterior nimic de gândit automat și e sănă. Am prieteni care au business-uri, dar habar n-au ce e bursă, da. Eu am sora mea și colegi care sunt interesanți să scăvăgească toată viața în chiar. Și nu prea face lumea. Salutare. Am un prieten care a pierdut tot în cripto. Da, dar cripto nu e trade. Cripto a fost speculație pură. Știți? Asta e problema. Ok. În momentul ăsta.
Hai să vedem, pentru că e super șmecheră piața azi. Vreau să văd ce face GS. Ok. Vedeți că e un trend periculos ăsta pe iOS 30. Mare grijă. Da, încă o dată, promo 350. Cine este pe iOS 30, le recomand toate cursurile de acolo. Sunt de aur. Sau cine vrea și cum crede. Da, iar garanție nu mai consider trade-ul și bursa e nosferatul. Păi nu e nosferatul, încă o dată. Oamenii preferă în schimb păcănele și toate alea pentru că sunt foarte leneși. Da? Ieri alaltăieri s-a câștigat pe US 30, probabil o să câștigăm și astăzi. Hai să vedem. Da? Vă dau și un TP2 aici pentru că avem volatilitate foarte mare. Foarte dubioasă piața azi și plină de volatilitate. Are volatilitate cam nebună, ca să spun. Râul se duce pentru că are extinderea mult prea mare, dar este cumva cam scump. Atenție cum alocați. Da? BNI-ul ăsta s-a extins și el, dar nu are range. Bună seara, luăm doza motivație în trading. Bă, curaj, vă mânca vreo. Dacă nu face cineva ceva, asta nu înseamnă că nu trebuie să faceți și voi. New W, Dani, la New York, nu știu, probabil în toamnă. Sau săptămâna viitoare am 3 zile la New York. Dacă stau mai mult, probabil în toamnă. Am luat curs de stoc și începător, dar am înțeles că în puzzle cum să înțeleg mai bine. Caută toate elementele alea pe Google și cu ChatGPT. Ăla este o direcție. De ce nu lasă să închidem? Vezi că dacă nu te lasă să închizi un trade pe acțiune, înseamnă că mai ai o altă poziție deschisă și nu poți să ai două. Uită-te la pozițiile deschise. Fiți mai atenți. Da? Ce părere pe azi? Așa, bravo, Dan. Arolul în sus. Ok. E de cumpărat aur fizic? Primesc în fiecare zi întrebarea asta. Eu nu știu de ce mai întrebați dacă e de cumpărat aur fizic. Vreau să vin să ne vedem. Bă, nu prea mă văd cu absolut nimeni, pentru că nu am timp. Primesc la telefon și tot felul de mesaje dintre astea. Toată lumea vrea să vorbească cu mine, toată lumea vrea să iasă cu mine. Eu nu am o viață normală pentru toată lumea, ca să știți. De-abia am timp să mănânc pentru mine și de-abia am timp pentru mine. Nu pot să ies la mese și nu fac întâlniri de business, nu fac niciun fel de întâlniri cu absolut nimeni. Ca să țineți minte lucrul ăsta. Dacă aveți ceva transmis, transmiteți la suport, aveți numărul de WhatsApp, scrieți-vă părerile pe acolo sau ce doriți să știți. Da? Și dacă este de interes, să răspunde. Dacă nu e de interes, nu să răspunde. Da? BNI este SSR. Nu aveți ce să căutați pe BNI. Interesant cum se desfășoară în momentul ăsta US 30. Mai puțin. Are o respingere foarte mare. Îmi place deloc US 30 ăsta azi. Așa, Brunean, dar ce vârstă se poate începe să înveți trading? La 14 ani, la 12 ani, când vrei. Când poți să judeci. Atunci înveți să faci trading. Ce formă de sport pot achiziționa în afară de fizic? Futures. Futures. Da? Wow, câtă volatilitate pe US 30. Avem volume de cumpărare, se pare. Prea mare volatilitate la început, la deschiderea pieței. Stați așa că am grijă ceva aici. Am scris prea repede. Thanks, Jack. Ce mare volatilitatea asta, că îți stă inima, tată. Ce agresiv a picat aurul, da. Dar s-a câștigat ieri pe el. Stați puțin că trebuie ca să fiu atent.
Ce urât este în momentul ăsta US30 și GS, are numai pool-uri de lichiditate, toate felurile. Se poate cumpăra ceva gen cum sunt obligațiuni. Bogdane, nu dau consultanță, tată. Dacă vreți consultanță și mai departe, nu mai cerșiți pe aici și nu mai întrebați în timpul live-ului, pentru că nu este mentorat live-ul. Prezentăm doar trade-urile care sunt în momentul ăsta. Nu dau consultanță live. Nu mai întrebați, băi, bine îți bagă în aia, cum cumpărau și așa mai departe. Veniți în mentorat, întrebați, luați cursurile, aveți informații în cursuri cum nu ați văzut în viața voastră, în biblioteci întregi. Da? Nu vă mai zgârciți, cu toate că voi vreți ca să faceți profituri gigantice de pe o zi pe alta. Nu se poate așa ceva. Bun, foarte multă lume mă întreabă, dar unde să investesc, cum să fac, cum să aia. Știți cât costă de fapt un consultant ăsta pe investiții? Știți cât costă? Enorm. Și eu nu dau consultanță. Eu doar dau doar educație de trade. Este o diferență foarte, foarte mare. Da? Bună ziua, mii și mii de euro, da. Și mai ales un om cu experiență nu costă neapărat sfatul care ți-l dau, ci ani de experiență din urmă. În general, eu o să spun ce să nu faci cu banii, ca să-ți rămână ce ai de făcut și cum să te protejezi în timp ce ții banii într-un loc. Dar eu vă dau doar educație. Nu vreau să dau consultanță, nu mă interesează chestia asta. Da? Și că la români le e frică să riște pe banii lor. Știi care este cea mai mare frică? Este frica să nu riști, tată. Există și teoria asta, sau ce puțin teoria asta am avut-o eu. Foarte mulți dintre voi, vai, am un salariu și am un serviciu, asta am învățat de la părinți. Pentru că părinții voștri au venit într-o lume de Neandertal. Sau, nu știu cum să vă spun, comunistă. Și lumea asta comunistă n-a avut legătură cu capitalismul. Și toată lumea s-a ascuns sub un salariu. Cine era angajat la stat, vai, ce călduț este aici, lucrăm, bam, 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 bam. De fapt, marele risc era că voi stăteați pe un salariu. Și în momentul când stai pe un salariu, depinzi de altcineva. Și acel salariu într-o zi poate să dispară sau la o vârstă mai înaintată poate să dispară. Este mult mai riscant să stai pe un venit pe care tu îl consideri sigur, să nu te dezvolți și să nu riști atunci când ai puterea să o faci. Ați înțeles? Și îți pui și familia la risc. Riscă-te cât ești tânăr, riscă-te când ai familie, riscă-te cât cel puțin ai riscuri, nu riscuri. Ai o viață în care poți să te expui. Altfel, la revedere. Ați înțeles? Riscul este să fii salariat, nu să ai un business. Este invers de cum gândiți voi. Înțelegeți? Deci, un consultant face o mare diferență în momentul când vine și îți spune ceva. Da? Și nu spune neapărat, bă, investește în asta că o să faci atâția bani. Ăla nu e consultant, ăla e vrăjeală. Ok? Asta e tot. Riscurile pe care voi le aveți este să câștigați bani puțini atunci când aveți putere. Pentru că în momentul când ai putere, atunci trebuie ca să te riști. Atunci poți să te lupți cu riscurile. Și mult mai important decât creșterea este să cazi. Atenție, este să cazi, să te prăbușești, să te chinui, dar să ai puterea să te ridici. Și că vorbe, Lucian, vorbe. Pune mâna tu, Lucian, și dă tu vorbe. Este unul pe aici care s-a simțit jignit de ce vă spun eu în momentul ăsta. Da? Vorbe. Românii tot timpul au o părere despre orice. Deschidea tata capota la Dacia, s-a adunau 10 vecini și fiecare știa ce are mașina. Toate cu mașina nu avea nimic. Tata vrea să-i pună doar apă plată. Amin. Corect. Na, promo 350 în timpul live-ului. Românii știu ei tot. Gata, o să avem TP pe US30, puțin răbdare în momentul ăsta. Să câștigă din nou, plouă puțin în România. O fi în depresie. Cine știe. Românii nu pot fi convinși de nimic. Dar dacă le dai sărăcie, chin și taxe foarte mari, sunt cei mai fericiți. Hai să vă spun ceva. Singura fericire a românilor întotdeauna a fost suferința. Dacă le iei suferința, pentru că atât au cunoscut românii și v-am mai povestit asta de atâtea ori, nu voiam hater, dar a apărut un deștept. Este o diferență între deștepți și hateri. De ăștia care fac pe deștepți. Vorbe. Știu eu mai bine, eu sunt greu, mafiot din România, Batman. Da? Și românii vor suferință. Acum că v-au crescut taxele și că în România sunt taxe mari și o să fie tot mai mari, eu vă spun cu mâna pe inimă. Cu mâna pe inimă că românii sunt mai fericiți. Vreau să spuneți că nu, că aia, că nu știu ce. Nu e adevărat. Nu e adevărat. Oamenii de jur împrejur se bucură de răul celuilalt. Da? Și se bucură că se chinuie și că nu le merge bine. Nu e o glumă. Este o analiză proprie și personală, da? Nimic altceva. Ce facem ăsta, micul US30? Prea mare volatilitate azi. Dar nu știu cine îi dă volatilitatea asta. Cred că un fond tâmpit pe aici, care tot rupe lichiditatea. Doar click-ul 500 de persoane aici în fiecare zi, da. Nu vă doare click 500 de persoane, da. Și încă o dată vă spun, românilor le s-a făcut un bine că le-au mărit taxele. Pentru că le-a dat atâta fericire pe cât de mari sunt taxele sau cât de repede cresc. Înțelegeți? Asta este marea șmecherie.
Da? Nu lăsa să cadă, mare dreptate. Da. Și românii cu cât îi chinuie mai tare, cel mai fericit, nu știu, omul care a adus cea mai mare fericire în România a fost Băsescu. Când a zis că îi chinuie pe toți, că îi leagă pe toți, toată lumea aplauda. Și v-ați distrus economia și când ați văzut toți oamenii de business în cătușe la momentul respectiv, toată lumea s-a bucurat de propriul lor rău. Și România atunci a acumulat cea mai mare suferință, tată, pentru că mi-aduc aminte în 2007, nu, 2008 la final, salariile au fost tăiate peste tot, și în privat și la stat și așa mai departe, 10%. Da? Pentru că nu mai erau bani la stat, etc. Nu contează de ce. Și toată lumea a fost fericită. Atâta timp cât românii sunt chinuiți, ei se simt în siguranță. Pentru că dacă pe românii scoți din chină și din sărăcie, ei nu cunosc altceva. Iar bogăția li se pare că face ceva rău. Este greșit TP? Nu este greșit. 49. Deci era să fac eu ceva. Stați puțin. Nu am timp de... L-am mai pus odată, nu știu, mă uit în 3 direcții în momentul ăsta. Na, asta e TP. Ok? Așa că, tată, mai vine câte un deștept pe aici. Eu vă zic care e treaba. Dacă voi rămâneți pe un salariu și rămâneți cel puțin până aveți 40-45 de ani, dacă rămâneți pe un venit dintre ăsta fix, da? Și vă gândiți să vă faceți și o familie sau, nu știu, să trăiți mai bine, să fiți mai bogați și așa mai departe. Ați înțeles? Așa? Mai țin. Și mi-am explicat filozofia de trei a românilor. Cine vrea să înțeleagă, cine nu. Pe partea cealaltă mai există o specie în România și nu neapărat de hateri. Dar neapărat de hateri, de deștepți. Sunt unii care se cred deștepți. Părinții îi laudă, toată lumea îi laudă, toți de peste tot îi laudă. Ei se laudă singuri și ei se cred campioni. Încolo, în loc să fie niște, nu știu ce să vă spun, niște oameni de apreciat, inteligenți și așa mai departe, ei sunt de fapt niște râme care dau un exemplu negativ. De ce? Pentru că nu poate să crească mai mult decât sunt. Și atunci ei nu poate să creadă decât deștepți. Orice om trebuie ca să aprecieze singur, pentru că altfel nu poate să supraviețuiască la nivel de conștiință. Iar în România avem foarte mulți deștepți, de asta este țara în faliment. Ați înțeles? Și cu asta basta. Noi trebuie să ne facem singur ipoteca atât, apoi să o consolidăm. Da, fiecare se salvează pe el însuși. Foarte mulți dintre voi stați cu gura deschisă și așteptați ajutor sau pică pară mălăiață de la guvern. Mișto pălăria asta, da? Da? Pică pară mălăiață de la guvern. Guvernul niciodată nu să-ți dea absolut nimic. De ce? Pentru că există politici sociale și în momentul ăsta chiar Uniunea Europeană taie toate fondurile de la politicile sociale. Dacă tu nu te salvezi singur, atunci nu ai nicio șansă de supraviețuire. Tu și copiii tăi. Ați înțeles? Poate sunt pare serios, azi mi-a zis cineva, dar ăsta este purul adevăr. Așa că învățați să faceți ceva singuri, fiți diferiți de cei din jur. V-am întrebat la început dacă colegii din jurul vostru sau cineva pe care voi cunoașteți face trading. 99% de aici mi-a zis că nu. Da? Promo 350 nu se aplică pentru Discord? Nu, pentru că Discord este mult mai scump decât 350. Nu. Ai vrea să le iei gratis, nu, Iulia? Nu se poate. Da, haterii de obicei sunt pe burta goală și mai există de fapt un fenomen legat de hateri sau cei care îi urăsc și nu neapărat pe mine. Ceea ce fac eu, m-am săturat de hateri, m-am plictisit de ei ca gura mare și latră în continuu. Haterii întotdeauna se coagulează, pentru că un om care urăște întotdeauna caută să aibă dreptate, el nefiind sigur de fapt pe opinia pe care o exprimă. Și atunci caută pe foarte mulți de jur împrejur ca să zică, da bă, ai dreptate, hate. El niciodată nu știe de ce urăște. Știți? Iar deștepții pe partea cealaltă sunt, hai să spun așa, narcisiști. Narcisistul nu poți să-l oprești din credința lui. Și întotdeauna mai este ceva foarte interesant. Pe un prost nu poți să-l contrazici. Este imposibil. Iar un prost nu se răzgândește niciodată. De asta spun că în România sunt foarte mulți deștepți. Și am zis, înțelegeți? Haterii vorbește, noi creștem și evoluăm. Crezi, mă interesează pe mine de hater. Haterii m-au ajutat ca să ridic toată comunitatea asta. Ei nu și-au dat seama. Da? Se numește confirmation bias. Da, corect. Nu întrebam. Eu este 10 oi, ce hazna.
US30 trebuie ca să prăbușească și în momentul ăsta este aproape de TP. Stai să pun asta cu I got the power. Cel mai mare risc este să nu riști, dar românii nu înțeleg. Da, cred că e Caritas. Da, românul e român, n-ai, se poate, românul nostru e de pe altă planetă. Și v-am zis că pică piața, cu toate că am avut volatilitate gigantică când s-a deschis. Se poate ieși în momentul ăsta din US30, deja ați câștigat. Mă uit pe US30, uită-te pe US30. Cristi, eu sunt toate deschise aici în fața mea. Da? Avem volatilitate foarte mare și cu toate că a fost un trade foarte, foarte riscant ăsta, s-a câștigat din nou. Da? S-a dus în 48.935, la noi este 48.928, ăsta a fost TP-ul. Puteți să ieșiți, sunteți pe profit. Da? Pică piața foarte puternic, cu toate astea US30 este tras în sus. Nu mai ieșiți la TP sau SL, da? Pentru că nu despre asta este vorba în trade, astea sunt niște repere care sunt indicative, vă rog să învățați să faceți trade cu trebuie. În cât pică piața cripto, nu știu, despre asta o să vorbesc la conferință. Luați biletele la conferință, este duminica asta, cine ratează, îmi pare foarte rău. Data trecută la ultima conferință, foarte mulți cumpărau în timpul conferinței. N-am ce să vă... N-am cuvinte, dar în timpul conferinței cumpărau bilete. Ați înțeles? Lucru care nu este normal. Așa? S-au cumpărat după ce s-a terminat conferința și după aceea urlau de ce n-au acces la conferință. Îmi pare rău să spun treaba asta. Ce părere de XRP? Nimic. Nu te băga pe XRP pentru că e o prostie, o hasna. Da? Terenul e foarte complex. Așa. Win și pe acțiuni. Da? Ura bucurie. S-a câștigat iarăși pe acțiuni și pe aia și pe aia și pe aia și pe aia și pe aia. Da? TP05, da, sunteți pe câștig și pe acțiuni în momentul ăsta, dar nu mai avem un alt trade pe acțiuni pentru că nu mai văd nimic. Interesant, AHMA, văd că s-a dus, dar a plecat de la un preț foarte mare. Nu vă atingeți de ANPA și BNAIU nu este ok în momentul ăsta. BM nu este ok, absolut deloc, nu avem range. I got the power, da? Puțin tică răbdare, vă rog, cu este rezist, sunt foarte curios cum se desfășoară asta. Pentru că are o diferență foarte mare cu niște structuri interne, de ce văd eu. Scuze că primesc tot felul de informații. Exxonul s-ar putea să cadă pe bursă în curând. Wow! Piața e la vale, piața e la vale. Felicitări pentru toți câștigătorii. Da, s-a mai câștigat încă o dată. Trade-urile astea sunt live, le puteți vedea cu toții pe Discord. Eu nu înțeleg de ce nu sunteți 10.000 de oameni aici, alături de mine, sau 100.000 de oameni, pentru că chiar s-a învățat și chiar să câștigă în live. Da? Bena este în SSR list. N-ai ce să cauți, mă, cu Bena eu la asta. Nu ai ce să cauți cu el, pur și simplu nu are range. El s-a deschis pe undeva pe la 4 și ajunge la 5,52, e 1, ceva. Nu ai ce să cauți în el la nivel de structură, care este cel mai bun indicator pentru șomajul din US, e niciun șomaj în sine. Nu vă uitați după indicatori și toate astea. Mai este oportun să intrăm ca pe el Belom? Nu știu. Vorbim asta în mentorat pentru că trebuie ca să explic structuri interne pentru cele de câteva miliarde. Da? Pentru că costă. Da? Ce ne pot spune? Toți încep așa despre business-ul facultății în ultimul an. Să mai mergeți să blochezi timp de 3-4 ani? Da, probabil la distanță. Dacă faceți facultate, vă rog să o faceți la distanță și așa mai departe. Pentru că nu mai merită în momentul ăsta. Da? Pe viitor, universitățile, facultățile și toate astea o să ducă online. Chiar eu construiesc acum o universitate dintre asta online, pe care vreau să o acreditez neapărat în România, ci afară. Și dau diplome dacă e nevoie. Da, nu pe trading sau pe treburi de genul ăsta, este doar o altă investiție pe care am. Frumos că încerc să ajut românii. Da. Eu sunt nu știu ce să vă spun, cumva pe contrasens. Multă lume sau românii între ei încearcă să-și pună piedică unul altul. Totdeauna am încercat să-i ajut, pentru că tocmai face o diferență și atunci atrage atenția pentru chestia asta. Da? Nu am încă destui bani. Am început de o lună cu 45 de dolari, acum am început. Poți să începi cu zero, mă. N-ai nevoie când începi în trade, n-ai nevoie în trade-ul efectiv să ai bani. Te duci pe demo sau pe paper trading și acolo de fapt înveți despre ce este vorba. Cine v-a mințit că aveți nevoie neapărat direct ca să intrați, aveți nevoie de educație în trade, că educația costă și informația de educație costă foarte mult. Să te binecuvânteze, sănătate, bucurie și pe voi la fel. Hai să vă spun ceva. Personaje precum Rizia și alții nebunatici de pe la noi se pare că au ridicat foarte mult ștacheta interesului românilor. Cineva a publicat ieri, nu știu exact cine, dar Știreanu mi se pare sau așa mai departe, a publicat un episod de la mine. Ce spune Dan Toma despre Rizia? N-am zis nimic. Ce îmi place mie la Rizia și sper să posteze și chestia asta, ce îmi place mie la Rizia? Rizia este un factor a haosului. Haos. Băiatul ăla instituie haos.
dă tot din casă. El este ca ligheanul ăla care adună toată informația de peste tot și o distribuie. Este ca ligheanul ăla care adună toate dejecțiile din societate și le arată fața tuturor circarilor. Ați înțeles? Este șansa tuturor să-i facă pe unii publici. Da? Și de fapt, ăsta s-ar putea să numi și un instrument al justiției, pentru că justiția, neavând o voce, l-a transformat pe ăsta în ceva foarte frumos și sexy. Și așa, că să fie haos maxim și circ. Iar el este circarul suprem care aduce în fața tuturor toate animalele, mizerile și, bineînțeles, nu îmbrânzește absolut nimic. Ați înțeles? E foarte, foarte interesant. Da? În România probabil era nevoie de așa ceva și probabil de un personaj ca el. Lumea apare un Matrix și câteodată se naște și un personaj interesant care instituie haosul peste tot. Și toată lumea neapărat că tremură, că românii, cei care au păcate, sunt și foarte nesimțiți. Da? Pe ea nu interesează. Știți? Un hoț când fură nu interesează că fură, pentru că oricum el și-a făcut viața din așa ceva. Ok? Bună seara, bună seara. Și că îl copiază pe Diaconescu. Nu pot să-l compar pe Rizia cu Diaconescu. Mare atenție. Este o nuanță diferită. Dar el se pare că era un element esențial sistemului care lipsea. Și s-a înșurbat acolo atât de bine ca element esențial și necesar. Și și-a găsit și definit rolul mult mai bine decât a fost în momentul când a fost om politic. Nu mă interesează că îl cheamă Rizia sau așa mai departe, ci este ceva fabricat, nu neapărat de sistem, ci de societatea în sine. Înțelegeți? Da. Rizia citește povești și în Republica Moldova. Probabil, nu știu ce interesant în Republica Moldova, dar am văzut pe la Monaco sau așa mai departe. Bă, e o problemă în momentul ăsta. Out, vă rog, de pe US 30. Ajunge pentru azi, avem volatilitate prea mare. Da? E prea urât US 30 în momentul ăsta și văd că preia doar volumele de cumpărat, nu aplicat îndeajuns, trebuia să pice pe undeva pe la 48-823 din ce văd eu. S-a dus aproape de TP, ajunge asta. Vrea chiar să candideze. Doamne ajută, nu o să candideze, el are cu totul alt rol în societate. Asta e toată șmecheria, da? Este necesar să existe informații undeva, dar este un pachet de începători. Pe dantoman.ro. Râul ăsta văd că se întoarce, golanul, nu mai puțin, pentru că avem un bounce regulat. Acum 12,33 a fost minimum pe el. Da, e plătit, nu e plătit. Cred că și altfel banii Rize. Și cred că are destui bani în cripto aia pe care i-a pus deoparte. Nu e treaba mea, nu mă interesează. Am vorbit de un personaj secundar. Știți? Personaj super secundar. Dacă lăsăm 10% până în TPS și el e ok, nu. E plătit să joace unul? Nu. Oricum, bulversează societatea cu totul și dacă nu ar fi fost el, nu am fi aflat foarte multe lucruri. Care mai cochete și mai simpatice și așa mai departe. Și asta este tot. E bun pe ceea ce face și pe mizeria lui, pentru că el vinde foarte multă mizerie și scoate foarte multă mizerie din canal, da? Sau canalul numit România. Știți? Cam aici, pentru că există o Românie frumoasă, există un cod numit România, există un canal numit România, există foarte multe lucruri pe acolo. Mai în momentul optim pentru a compara ori fizic, toată lumea mă întreabă asta cu ori fizic. Bă, ce ați făcut acum un an jumate sau 2 ani când eu țipam cumpărați aur? Ce ați făcut? Ce ați făcut atunci când eu țipam cumpărați Rhine Metal? Da? Care a crescut de 60 de ori de când am spus eu chestia asta. Nimeni nu mă crede, nimeni nu nimic. E cumva târziu în momentul ăsta cu aurul, pentru că aurul este foarte greu să se ducă la 8.000 ca să faci 100%. Sunt alte asset-uri pe care poți să bagi o cărăță de bani. Goldul nu vă băgați în momentul ăsta pe gold, pentru că se corectează. Noi am câștigat ieri pe el. Nu are intrare în secunda asta aurul. Și vedeți că intră foarte multă volatilitate în piață. Piața ar trebui și ea să vândă mai puternic, dar văd că US 30 este super manipulat astăzi, cu toate că GS-ul s-a vândut foarte puternic. Cred că îi minți, că vrei rău. Corect, Sebi. Dar aur la 5K. Da, mă, dar în momentul când vă duceți pe un asset sau așa mai departe, voi trebuie ca să gândiți ce lichiditate are la nevoie ca să poată să facă 100%. În momentul ăsta aurul are 4601. El ca să facă 100% trebuie ca să ducă la 9200. Așa că nu mai aveți atât de mult profit. Poate să câștigați 10-20%, ceea ce este foarte puțin. Atât timp cât vă puneți cu capital de risc sau luați cursul ăla de aur. Aveți un curs de aur în care vă explic absolut tot și vă mai recomand cursul de petrol, care este și el foarte bun și în timpul live-ului ăsta cu totul aveți promo 350, da? Cam aici. În momentul ăsta mai există ceva la nivel internațional și respectiv un punct foarte fierbinte, se pare că este Iranul. De ce? Pentru că este un exod în momentul ăsta din Teheran, lumea fuge, pleacă de acolo și așa mai departe.
Cred că o să se întâmple ceva în Iran. Israelul la fel pune foarte mare presiune și Trump zice că vrea să-i atace după ce, de fapt, Iranul a declarat război întregii lumi, Europei, etc. tuturor. Da? Sunt și manifestații de stradă. Sistemul financiar din Iran s-a prăbușit. Atenție, Iranul nu este Irakul, este diferit. Este cu totul și cu totul altceva. Da? Terminia pe argint ce ai? Asta se numește, de fapt, FOMO. FOMO pe hoarding. Hoarding înseamnă că o mulțime foarte mare de oameni care habar n-are să facă trade au auzit de la câțiva prieteni că aurul este foarte șmecher și că a urcat. Aurul pompează, și pompează, și pompează, și pompează, dar nimeni nu știe de ce. Și nimeni nu s-a întrebat de ce. Da? Puteți să vă uitați pe XAG-USD. Este la 90, 75, ura bucurie. Da? Și pompează, și se duce, și tra-la-la, și la-la-la. Da? Și iarăși o să cadă. Aurul o să mai aibă o mică corecție. Probabil o să ducă undeva iarăși la 86 sau probabil la 84. Habar n-am în momentul ăsta. După care o să urce. Eu nu tranzacționez aurul pentru că nu ai informații bune pe el. Da? Dacă îmi spune cineva unde se duce aurul sau care e viitor la aur, chiar îl premiez. Recomand petrolul Lambda, dar mai studiez, este super pană acum. Da? Intermedia pe argint ce ai? Niciuna. Este pur și simplu un hoarding foarte mare și toată lumea s-a aruncat pe argint. Până să avem o prăbușire destul de mare. Ca să puteți analiza argintul, trebuie ca să puneți în paralel și aurul sau graficul de la aur și folosiți pentru asta TradingView. Da? Hai că nu e complicat. Așa. Cea de pe acțiuni cred că a fost cumpărat de pariuri. Am prins pe știrile lui, nu are nicio legătură geo. Eu nu mă interesează știrile lui, mai ales alea de 500 de... Sub 500 de milioane nu contează știrile, pentru că acolo ai doar offerings. Greșit, George. Nu contează pariuri. Da? Acolo, de fapt, a venit un market maker care a pompat-o foarte tare și a făcut niște offerings în pre-market. Aici e șmecheria. Pe acțiuni sunt cele mai multe informații. Da, răbdare că râul ăla o să ducă în TP. Lucrurile sunt relativ simple. V-am spus să ieșiți din US30. Uite de ce. Puteți vedea în momentul ăsta, da? Încă o dată, nu este complicat. Mai aveți promo 350 pe site. Asta este, de fapt, un cod de reducere, da? De 350 de euro care poate fi folosit de 2 ori. Doamnă Sera, i-am spune un băiat de 18 ani dorința de a face trading sau e-commerce. Poate să le facă pe amândouă în același timp. Amândouă în același timp. Da? Și poți să încerci și comerțul și cu trading-ul la fel, fără bani. Deci n-ai nicio operește pe niciuna dintre ele. Eu am luat argint când ai zis tu și acum sunt plus 60%. Știu. Eu v-am zis jos acolo ca să luați argintul. Acum nu vă mai spun să mai luați argint, că deja este foarte scump. Eu preconizez că USA, uite, cineva care a luat argintul este 60% în plus, că am zis. Da, a fost de mult asta. Da, acum câteva săptămâni. BIM, Engulf, nu. BEM, ia să ne uităm puțin pe BEM. Acțiuni militare în Iran. Habar n-am. Nu cred că SUA o să aibă acțiuni militare, cred că Israel o să aibă. E ceva cu BIM asta. BIM nu are range. Trebuia ca să urce mai sus. Nu putem să-l tranzacționăm pe BIM. Este prea jos. N-ai ce să iei din el. Da? Cineva mai urlă pe aici AHMA. Ia să vedem, să ne distrăm oare pe AHMA. N-ai ce să cauți acolo. Asta e moartea pe uliță. AHMA. Este la 14 și a plecat de la un preț greu. 11. N-ai range pe el. 11 la 14 faci 1%, 2% profit. N-ai ce să cauți pe așa ceva. O super manipulare în momentul ăsta pe US30. Puteți să vedeți un U, da? Cu baza în jos. După ce un short merge pe jos. TP s-a luat iară. N-are putere și range, da. E ok. Urcă BTC-ul. Nu mă interesează în momentul ăsta BTC-ul. Nu vă băgați pe el acum. Văd și eu că urcă, dar nu mă interesează acum. Asta îl tranzacționez de obicei după la 5 sau 6. Atunci când se așează lichiditatea. De ce? Pentru că aveți o problemă cu lichiditatea foarte mare de pe piața cripto. Cine este în piața cripto trebuie ca să ferească de volatilitate la deschiderea piețelor din America. Pentru că nu poți să controlezi trade-ul și nu ai niciun fel de predictibilitate, cel puțin pe day trade pe cripto. Și atunci trebuie ca să aștepți să se așeze lichiditatea respectivă. M-ați înțeles? Da? Cupru, ce cauți pe cupru? Dacă îl cumperi cățăgani sau dacă îl fură pe undeva, nu. Pe cupru nu ai ce să cauți. Păi și pont în moment de față pentru potențiale investiții? Și un pont în moment de față? Arăt-o numai pontul. Crezi că e o tărsat? Am luat eu comunicații. Radar, da. Icarus, mi se pare că se numește proiectul ăla de retehnologizare pe sateliți, nu? Ca și marile satelite.
Facem cazare, da. M-a întrebat cineva de cupru. Ce să vă zic eu, mă, de cupru? Cu ce curs pot începe? Cu ăla de stocks, tată. Vezi? Ăla de începător de stocks. Velo Danke. Nu știu ce e cu Velo Danke ăsta. Benai verifică, nu e bun de nimic, Benai ăsta. Momentul ăsta nu e bun, acum. Da, și vedeți că este pe infrastructură, ăsta e periculos. Benai este super danger. O părere, Shema. Am spus mai devreme, n-ai ce căuți în ea. Ați recomandat o vânzare la argint? Dacă ai profit pe ea, da, ieși și ia-ți bani de acolo. Acțiunea Velo. Velo nu e bun. Bă, da, încă o dată. Luni, cred că am avut ce astăzi? Astăzi este miercuri, da. Astăzi ar trebui să fie și acel mentorat, dacă nu greșesc. Da. Stați puțin. Părere investită în sectorul aerospace and defense, nu acum, după Martin. Și Caterinca este pe US30. Ferească Dumnezeu. Velo nu ai ce să cauți pe el acum, în momentul ăsta. La 18,02 în picaș, n-ai ce să cauți pe asta. Nu știu de ce mă întrebați de asta, spre exemplu. Și n-ai volum, ai 745, ia-ți urgent cursurile de începător, nu mai întrebați de prostii de asta de acțiuni care se vede de la un kilometru, n-ai ce să cauți în el. Da? Benai ăsta s-ar putea să se desfășoară în 1, 2, 3 de zi și respectiv este un pattern foarte interesant în Benai. Vă tot dau și coduri de reducere, mă, și vă luați cursul la jumătate de preț. Și mulți dintre voi refuzați să luați cursul ăsta, că vi se pare că nu știu ce fel de cheltuială este, dar voi pierdeți mai mult în trade decât în orice curs. Mi se pare foarte stupidă chestia asta. Știți, românii când pierd bani la păcănele sau în burse sau așa mai departe, fără să învăța de undeva sau de la cineva, mi se pare ok. Da, am pierdut, ok, pe barba lor. Dar în momentul când dau pe un curs sau dau pe ceva care îi ajută cu adevărat, mi se pare că e o crimă. Cineva le-a furat bani. De asta de foarte mulți ori, mulți mă acuză, bă, tu vinzi cursul, că aia, că nu știu ce. Sunt ale mele, creația mea, din munca mea, dincolo de orice. Și asta e singura modalitate ca să poți comunic cu voi în masă. Planet Labs nu e ok. Sau crezi că vom urca uleiul? Nu. Palladium nu. Lidia Maria. M-a întrebat mai devreme și mă întreb de toate metalele. Mă zic că a aplicat moneda de Miran, da. Ce cu voi? Nu știu, aveți niște întrebări de astea nu pot zic nici de începători, de diletanți. Nu puteți întreba, bă, dar cupru ce face? Dar Palladium ce face? Astea nu sunt întrebări, nu așa se întreabă între ei. Știți, părerea Exxon o să corecteze, pentru că trebuie ca să facă niște cheltuieli urgente în Venezuela, altfel o să fie exclus de către Trump dintr-o asociație dintre aia foarte interesantă. Sunt curios pe argint de ce nu prea vorbești de să câștigă mai mult, mai bine decât pe aur. Cum să câștigă mai mult pe bine? Doar că a urcat? Da, diletanți, sunt foarte mulți diletanți. Da? Și oameni care pierd. Dubla de porunc, cât mai crește, corect. Hai să vedem de trade-urile astea pe care le avem azi. Da? E foarte urât azi US30, s-a câștigat dar puțin pe US30, v-am scos la timp. Nu arată foarte bine, are prea mare volatilitate și prea mare manipulare asta. Cu toate că piața vedea o vânzare foarte puternică, asta să tot urcă. Dar cum îți dai seama dacă e super danger pe o acțiune? Dacă luați cursurile, vă dați și voi seama. Și dacă aveți puțină experiență. Puțină, nu mult. Vă trebuie 3-4 luni de experiență și cu asta basta. Știți? Și pe mari bănci au fost prinse pe, nu știu, Rocket, Lab, nu chiar. Ce face Mercurul? Îmi place chestia asta. Știu. Așa, acuzați legătură cu tine de nesiguranță oamenilor. Cred că acuzați legătură de nesiguranță oamenilor. Nu e vorba de nesiguranță. Cineva vorbește de nesiguranță oamenilor. Nesiguranța vine, de fapt, din lipsa înțelegerii a unui element, a unui, nu știu, a bursei, a cum să faci trade și așa mai departe. Dar dacă nu te pui să începi de undeva, să muncești sau să aduni experiență, vei rămâne nesigur toată viața. Este la fel ca și în relații. Dacă nu ai avut foarte multe relații înainte ca să te căsătorești, vei fi nesigur pe relația respectivă și respectivă căsătorie și vei termina într-un divorț. Pentru că tu nu știi să stăpânești relația respectivă din căsătorie. Cu siguranță vei alerga și după alte femei în cazul în care ești bărbat. Da? Pentru că nu ești sătul de ele. Și cu siguranță nu vei fi responsabil. La fel se întâmplă de fapt și în trade sau în orice altă meserie. Dacă nu ai destul de experiență respectivă în meserie și nu ai trecut prin foarte multe scenarii, bune, proaste și așa mai departe, în care te-ai salvat, te-ai ridicat, ai urcat foarte sus și ai picat din nou, da? Atunci nu ai o relație foarte bună cu bursa.
s-ar putea la final să divorțezi sau ea să divorțeze de tine pentru că ai pierdut foarte mulți bani. Este o analogie pe care am făcut-o acum foarte rapid. Doar despre asta este vorba. Înțelegeți? Totul este practica, totul vine din experiență. Nimic altceva. Dar nimic altceva. Asta este tot. M-ați înțeles? De aceea este importantă educația. Îți dă încredere în tine. Nu neapărat educația, antrenamentul. Românii când aud despre educație, pentru ei nu este o combinație. Pentru că la români, ca în toate business-urile, trebuie să fie o combinație. Știi, te întâlnești cu un prieten, bă, ce combinații mai ai și așa mai departe. De ce? Pentru că marea majoritate sunt neprofesioniști. Nu au avut o meserie în viața lor, dar li se pare că sunt foarte deștepți pentru că așa i-a zis măsa și taxul. Și laudele astea de Neandertal întotdeauna, de fapt, le-au făcut foarte mult rău. În general, românii nu acceptă critica. Și noi acceptăm critica pentru că sunt foarte multe mândri români și toți sunt deștepți. Nu poți să le zici că sunt proști. Și dacă noi românii îi zici că e prost, pur și simplu orator asta. Dar tu vrei să-l ajuți. Ați înțeles? Aici e treaba. Da, gamblerii nu sunt țeapă, sunt ghida de 30 de grăinic. Da. Asta sunt activ gambleri. Da, sunt foarte mulți gambleri. Am văzut și eu prezenți pe aici. Toată lumea vrea, da, gata. Bă, dar ea unde se duce? La deal? Da, hai că bag toată averea acolo și poate să câștig dublu, triplu sau așa mai departe. Lucrurile nu merg în felul ăsta. Și nici nu o să meargă vreodată în felul ăsta. Da? Tranzacțiunile de 6 luni câștigi. Apoi pierd. Am tot câștigat sau chiar mai mult. Mă întreb dacă sunt sau nu potrivit pentru grade. Nu știu ce grade e asta, Daniel, grade. Trebuie ca să te stăpânești mai bine și trebuie ca să încasezi mai mult, respectiv să tragi bani din trade-uri atunci când câștigi. Prima săptămână de trade profit 65% în ziua 5,50 luați. Nu are rost din trade la... Stăpâniți-vă, tată, pentru că eu v-am spus, cea mai mare problemă de fapt în trade este ieșirea din trade și încasarea profitului. Cei mai mulți dintre voi, atunci când văd roșu, pentru că în imaginația voastră, voi aveți impresia că trebuie ca să câștigați în continuu. Da? Sau mereu pe trade. Nu, se mai și pierde pe trade. Nu știu dacă vreți să înțelegeți lucrul ăsta. Și voi nu puteți să ieșiți pe roșu sau când sunteți în pierdere. În același timp, când sunteți pe un câștig foarte, foarte mare, da, câștigați mult sau câștigați efectiv, nu puteți încasa banii aia de acolo. Și atunci voi, de fapt, nu ieșiți niciodată din trade. Înțelegeți? Pierdeți. Chiar dacă trade a fost câștigător la un moment dat. Și mai aveți încă o problemă, și asta este o problemă fundamentală sau de bază. Mulți nu înțelegeți banii. Nu sunteți obișnuiți cu banii, pentru că văd deja doi au scris aici foarte interesant. Da? Foarte interesant au scris. Uite, am câștigat, mi-am dublat contul, am făcut de 3 ore, am făcut aia, am făcut aia, am făcut aia, da? M-am dus de 15 ore, am câștigat și nu știu cât. Și voi sunteți obișnuiți cu 1000, 2000 de euro, 3000 de euro, poate 20.000 în buzunar. 30.000, habar n-am. Cei mai mulți bani a voștri. Dacă vă vedeți cu 50.000, 100.000, nu mai rezistați psihic. Și vreți întotdeauna din interiorul vostru și la nivel de subconștient să reveniți la sumele pe care le puteți controla cu capul. Pentru că nu toată lumea e obișnuită cu banii și cu cât banii sunt mai mulți și respectiv există, da, nivele, crește, cu atât aveți o presiune mult mai mare pe psihic legată de cantitatea de bani pe care psihicul vostru poate controla. Înțelegeți aici? Asta e tot. Sunt 3 chestii foarte importante. Încă o dată, lăcomia, da? 2. Imposibilitatea de a ieși atunci când ești roșu în pierdere, nu puteți să acceptați că voi sunteți fraieri. Că vai, Doamne, n-am avut dreptate în trade-ul ăsta. Voi nu puteți accepta. Toți sunt deștepți. Și aici este o mare dificultate pentru a deveni trader, cu adevărat. 3. Nu știu ce să vă spun. Modul în care judecați banii. Mulți dintre voi trăiesc cu 5.000, 10.000 de euro, poate 1.000, poate 2. Și acolo este bătută în cuie mintea lor. Dar când ajungeți la 100.000 și 100.000 trebuie să devină ceva uzual în viața voastră, nu vă puteți stăpâni. Da? Și vi se pare că 100.000 e dușmanul vostru. Sau așa mai departe. Aici. Asta e tot. Știți? E ca și cum, nu știu, hai să spunem că mâine ați avea 100.000 în buzunar sau 200.000 de euro. Da? Presupunem așa, ca exemplu. Câți dintre voi o să țină cu dinții de banii în viața reală vorbesc, adică aveți cash. Ce faceți, mă, cu ei? Mă duc să-mi cumpăr, fac, dreg, aia. Nu. Așa ceva nu există. Banii ăștia reprezintă bani de capital. Ce înseamnă bani de capital? Gândiți-vă că capitalul pentru un automobil este volanul. Dacă nu aveți volanul ăla, nu puteți conduce automobilul, nu puteți să-l folosiți. Așa că de ăla nu vă puteți atinge. M-ați înțeles? E o chestie cât se poate de simplu. Da? Asta e tot. Adică n-am multe să vă povestesc. Mai intrăm azi în 30? Ana Maria, nu.
Supra-tranzacționezi. Dacă intri în ăsta, nu mai este trade în momentul ăsta pe USD, s-a auto-anulat piața. Da? Dar ce face? Că avem mai multe trade deschise în long și nu performează. Închizi câteva dintre ele, depinde câtă lichiditate ai acolo și cât ai alocat. Pentru că asta depinde doar de tine. Pentru că voi, asta, dacă tu mă întrebi asta, Ciută Gheorghe, da, mă întreabă că ce ne facem dacă avem multe trade deschise pe long. Asta înseamnă că tu ai un portofoliu. Ce dracu căutați voi pe portofoliu, eu n-am înțeles niciodată. Sunt mulți tâmpiți pe piață care predau, fost portofoliu, cumpără ETF-uri. Nici ei nu știu de ce vă spun lucrurile astea. Pentru că ETF-urile reprezintă de fapt niște portofolii gata făcute. Este un fel de fast food pe portofolii pentru leneși, ETF-urile. Și voi dacă nu știți fiecare element de acolo și nu controlați, nu aveți ce să faceți. Mulți o spuneți, da, bă, am cumpărat ETF-uri și te-a urcat piața. Dar tu știi de ce a urcat? Tu știi de ce ai făcut banii de acolo? Pentru că cât o să ai mai mare profit într-un portofoliu sau într-un ETF, tu nu o să ieși din el. Și tu nu o să tragi niciodată profiturile pentru că tu o să te crezi tot timpul deștept. Mamă, ce succes am avut eu că am avut experiență, dar uite cât am câștigat pe bursă. Și la un moment dat bursa asta o să aibă o corecție. O să te sperie și o să ieși pe minus. Vă garantez lucrul ăsta. Chiar așa o să se întâmple. Da? În cursul apoi mentorarea, acum tranzacționezi singur de 3 luni. Mulțumesc. Ia uite. GSM Angro. Tranzacționează singur. A fost 3 luni. Felicitări. Mișto. Ce face puștiu? Da? Sunt mulți care de multe conturi. Mai mulți care vorbesc de mai multe conturi. De ce folosesc ei mai multe conturi? Nu înțeleg întrebarea. Celestial. Iar ai venit cu niște întrebări de astea. De ce iar a apărut Celestial? Salut Celestial, bine te-ai trezit, bine ai venit alături de noi. Mai multe conturi ce? Ai un cont mic, mai mare, depinde de lichiditate. Te rog frumos mai multe despre mindset care trebuie să dezvolți când ai 100.000. Trebuie ca să pierzi mulți bani ca să poți să te controlezi la nivel de bani mari. Pentru că tu, spre exemplu, dacă n-ai avut bani toată viața ta și ești rupt în cur, prima 100.000 vă spune că o spargi pe tot felul de prostii. Cumperi ceea ce îți lipsește. Da? După aia nu mai rămâi fără niciun bani și rămâi infame. Îți spune că următoarea 100.000 o să o apreciezi mult mai mult și probabil o să cheltui 50.000. Și după ce o să cheltui 50.000 și ai rămas 50.000, deci tu ai avut 200.000 în mână și ai rămas 50.000. După ce ai rămas cu 50.000, spune că următoarea 100.000, dacă va apare și aia în viața ta, că Dumnezeu nu dă la toți proștii, îți dă numai palme așa, da, peste ochi. Pentru că el ți-a dat de 2 ori 200.000. Dacă mai apare cu 100.000 a treia ta șansă, pe aia nu mai cheltui deloc. Da. Te pui cu burta pe carte și începi să te educi. Ați înțeles? Ăsta este doar un ciclu. Traderii cei mai buni, în schimb, sunt cei care au pierdut foarte mult la un moment dat. Foarte, foarte mult la un moment dat. Și de ce vă spun lucrul ăsta? Pentru că după ce au pierdut foarte mult la un moment dat și de obicei la începutul carierei lor, au fost foarte atenți după aia. Durerea te învață, nu binele. Nu e euforia. Euforia te îmbate și îți distrage atenția de la ceea ce este important. Înțelegeți? Aici e toată șmecheria. Da? Doar durerea te ridică. Cine poate să înțeleagă? Lucrurile de obicei în viață sunt invers, ca în clepsidră. Da? Sunt asta de palmă. Uite, așa te controlezi la 100.000. După ce ai trecut de fapt prin 300.000, dar tu de fapt ai cheltuit din aia cel puțin 150-200.000, le-ai dat foc. Da? Și cel puțin în trade, dacă ai avut o pierdere de 100-200.000 sau 300.000 la începutul carierei, crede-mă că tu o să faci milioane. Pentru că o să te răzbuni pe tine, nu pe bursă. Altă prostie. Foarte mulți pierdeți în bursă și vreți să vă întoarceți. Dintr-o dată. Dragul de bursă, vine după tine, fac eu trade. În momentul ăla crede-mă că pierzi cu adevărat. Nu poți să te răzbuni pe bursă, nu poți să reintri în același trade. Că așa cum mă întreabă cineva, reintrăm în IS30? Nu, pentru că s-a terminat setup. Acum avem o volatilitate foarte mare și o manipulare gigantică pe piață, da? S-a vândut, s-a cumpărat, s-a vândut din nou. Probabil piața va pica, nu mă interesează, pur și simplu volatilitate prea mare și asta îmi spune mie că nu mai este trade astăzi, dar foarte mulți probabil au reintrat. Asta este gambling. Ați înțeles? Și supra-tranzacționare. Bineînțeles că și trade-ul ăsta la foarte mulți dintre voi, la unii dintre voi le place, mamă, ce tranzacționez eu, ce de câte ori apăs eu pe mouse-ul ăsta, dau la clicuri, numai clicuri dau și numai trade-uri am. Nu e normal, nu e natural. Da? Voi trebuie ca să urâți trade-ul, nu trebuie ca să-l iubiți. Ca să puteți să tranzacționați, să câștigați în trade. Da, am pierdut 1000 de euro, v-am majorat în cripto, acum să periez 30 de mă și învăț. Bravo! Înțelegeți? Asta e toată treaba. Voi nu trebuie să vă răzbunați niciodată pe bursă, pentru că bursa vine contra voastră și vă rupe în două. Voi trebuie să vă răzbunați pe voi. Dacă tu ai pierdut, înseamnă că ai știut prea puțin și undeva ai greșit. Bursa nu greșește niciodată pentru că e însăși. Ea însăși. Da? Mulțumesc frumos. Super tare. Mai zic că sunt super cool. Mi-a plăcut asta. Ești super cool. Drag. La toată lumea. Încerc să vă învăț tot ce știu. Pentru cine înțelege. Foarte mulți din ceea ce vorbesc eu și dacă întrebați 5 persoane, fiecare o să înțeleagă altceva. Da? Cam aici. Pierderile sunt foarte importante pentru că fac parte din educația voastră și dacă voi nu acceptați pierderile, nu aveți ce să căutați în trade.
Ideea care este? La începutul carierei voastre pe bursă trebuie ca să pierdeți puțin și des. Ce înseamnă puțin și des? 2-3 euro, 10 dolari, nu știu, 2-3 dolari, 10 dolari, de 100 de ori, de 200 de ori, ca să înțelegi forma pierderii. Forma pierderii. Ați auzit ce vă spun? Pierderea are o formă a ei. Este că atunci când pică o bombă din cer. Bă, și te uiți, ce ai? Un pinguin care zboară, e o pasăre de nu știu care. Și uite că vine. Dar tu de fapt nu știi cum arată o bombă pentru că n-ai văzut niciodată în viața ta. Și nu te dai deoparte și scade în cap. Și ai murit. Înțelegeți? Asta reprezintă de fapt pierderea. Pierderea te apără. Este ca durerea aia care este tot timpul lângă tine atunci când ai probleme. Da? Nu vreau să par aici filozof sau marele poet. Dar ăsta e adevărul. Pentru români niște mâini de aur, Dane. Da, știu, dar nu pentru toți românii. Da, o spun foarte sincer în momentul ăsta. În momentul când am intrat, spre exemplu, în peisajul ăsta de educație, de trade sau așa mai departe, am văzut, m-am uitat la concurență. Stânga, dreapta, bă, aici unii, aici alții. Niciunul dintre ei nu venea dintr-un domeniu cu experiență. Mai este una care este broker. Nu vreau să-i dau un nume aici, zice ea că ASF și alea și nu știu ce. Așa, și faceți ETF-uri și faceți aia. Bă, ai fost broker. Da? Broker vinde bilete la meci, traderul stă pe teren și se joacă. Este trader, da? Brokerul nu poate să te învețe să faci trading vreodată. Nu poți. Așa că peisajul educativ ăsta din România este făcut din băiețași de cartier, inclusiv ăia de pe cripto, tot felul de personaje de care v-am spus. Înscriem în Hotel Transilvania și Hotel Transilvania arată ca un Halloween de treala simpatic. Ai că atins TP-ul în momentul ăsta, băieți 30, nu contează, pentru că ăsta a fost un trade foarte periculos. Da? Deci s-a câștigat și a zura bucurie în toată lumea. Așa, o să ducă și râul ăsta, mare atenție cu Benaiu. Așa. Și v-am spus, brokerul e broker, tată, și aia a lucrat în trezorerie. Sunt foarte mulți oameni care nu au legătură cu trade-ul și educația de trade. Una este trade-ul, doi este educația de trade și sistemul de a te educa. Eu consider că am cel mai rapid sistem de educare și cel mai logic dintre ele, care a simplificat foarte mult lucrurile și foarte mulți ați înțeles ce se întâmplă. Da? Dar așa, ce te califică pentru partea de mentorat trading? Nu știu, uită-te la rezultatele de pe Telegram, uite, mă întreabă cineva, ce te califică? E nevoie să mă califice ceva? Eu nu dau consultanță aici, eu dau educație. Da? E o diferență. Am aia de formator. Știți chestia aia de formator? Da, o am și eu. Așa, formator, nu știu ce, cu Uniunea Europeană, mi-a dat-o printr-un proiect de la Uniunea Europeană. Bun. Așa, pe partea cealaltă, experiența. Cred că mă califică și rezultatele după aici. Bă, răspundeți voi lui Cristian ce mă califică. Nu știu, cei care au luat cursuri. Pentru că nu trebuie să mă laud eu pe mine sau așa mai departe. Spuneți voi. Dar în afară că eu cânt la anunți și la botezuri, nu vreau să fac mișto de om, omul chiar a pus o întrebare calificată. Dacă cineva a învățat de la mine sau dacă v-au plăcut cursurile alea, da? Spuneți voi, răspundeți voi. Chiar nu vreau să fac mișto de om, chiar v-a pus o întrebare. În câteva luni de cât să fac profit. Mișto Vasi, ia uite-l pe Vasi. Vasi e cel mai tare dintre noi. Vasi, felicitări. Așa. Vocea și talentul cântă la noi și la botez. Bă, nu faceți mișto de om, vă rog, eu răspundeți ca lumea, da? Ce mă califică? Asta e întrebare de aia românească. Bă, m-am dus, eu trebuie să vă spun o poveste cu Cavarma. Din Craiova. Prima dată când am ajuns eu în Craiova, că nevastă mea e din Craiova, da? Fiți atenți aici. Am luat într-o seară Uber-ul ca să ne ducem înapoi acasă. Și eu am văzut câteva Lamborghini pe acolo, știți? Lamborghini de ăsta, Urus, nu știu ce, așa mai departe. Fiind puțin troscănit așa și vesel și la, am început să comentez. Bă, dar ce cu Urusul ăsta aici în Craiova? Bă, dar ce cu ăsta? Văzusem vreo 3-4 Lamborghini între astea pe Craiova. Nu vă închipuiți ce s-a întâmplat, da? Fiți atenți. Tocmai asta, apropo de întrebarea asta. Și ne întreabă ăla care conducea Uber. Dar voi de unde sunteți? Păi uite, noi suntem din București. Atenție la ce vă spun aici. Și mai văd eu, mai merge mașina aia, mai merge spre casă, așa, din centru spre casă. Și mai zic, uite mă, în Cumurus, ce dracu fac ăștia cu ele în Craiova, bă, nene? Pentru că e orașul mic, nu știu unde să conducă, văzusem și câteva pe în Focșani. Am zis, bă, ce poate să facă ăștia cu Lambo până în provincie? Și deodată, șoferul, da, Uber-ului, s-a enervat. Și a zis, bă, da, Bucureștiul ce a dovedit? Un limbaj de la adevărat de Craiova, da? Era prima mea vizită acolo. I-am zis, nu știu, frate, ce putea să dovedească? Păi tu te iei de Craiova noastră, care vezi tu că are Lambo și de asta, cum adică? Ce faci tu aici și nu știu ce? Stați așa. O oprit mașina și ne-a dat jos din mașină, știți? Omul cucu.
Că la fel, bă, dar ce a dovedit aia? Pur și simplu mi-au dat lacrimile de râs, nu puteam să mă mai iau de om sau să-i fac ceva, să le iau de gât, să tra-la-la, să mi-a ha-hau sau etc. Asta e gândirea românească. Bă, dar ce te califică pe tine? Cine ești tu? Nu știu, mă gândeam acum ce mă califică pe mine ca să port ochelari. Ce mă califică pe mine să-mi crească părul și ce mă califică pe mine ca să port asta. Înțelegeți? E cam aceeași chestie. La fel l-am întrebat ce a dovedit București. Ce te califică pe tine să vorbești tu de Craiova și toate Lamborghini astea care umblă pe Craiova pe aici? Asta e gândirea românească, atât se poate, tată. Înțelegeți? Atât se poate. Eu chiar comentam legit. Bă, ce poți să faci cu un Lambo în Craiova? Nu știu. Adică pur și simplu comentam. Da? Că stau și te gândești. Bă, ce faci cu el? Unde te duci? El a apăsat accelerația, s-a terminat orașul. La fel și în Focșani. Erau vreo 2, 3. A apăsat accelerația, s-a dus cu totul. Da? Cam aici. Să te dai mai unde? Că e un sat tot de săraci, adică te lauzi la alți săraci și așa mai departe și de fapt rănești lumea cu chestiile astea. Să duce și în TP2 asta, US30. Dar nu mai contează pentru că v-am spus, a fost un trade riscant, am avut o creștere foarte puternică care putea să ducă în altă parte. Ai înțeles întrebarea greșită? Nu, Crișan. Ce te diferențiază de alți trader? Păi da, mă, dar zi eu clar. Ce mă diferențiază de alți trader? Cred că am cea mai, hai să spun așa, limpede și clară predare. Da? Predare sau gestionarea educației de trade. Este foarte rapidă, da? Și rezultate, da. Cei din comunitate, nu știu, ultima săptămână am câștigat în continuu, săptămâna trecută am câștigat în continuu și sunt singurul care tranzacționează încă o dată pe toate asset-urile în același timp. Mai înțeles? Asta e tot. Nu mai este nimeni care să tranzacționeze și pe acțiuni, și pe US30, și pe opțiuni, și pe toate la un loc, și pe cripto, și pe etc. V-a plăcut? R este gol. Stați că s-a întâmplat ceva cu TikTok-ul pe aici. Nu? Cam asta cred că mă calific. Nu știu ce zic mai. Nu mai este nimeni care să tranzacționeze toate odată, să aibă rezultate bune în sincron pe toate odată. Da? Și pe stock, și pe US30, și pe indici, și pe Forex. Și pe... Da? Dar nu este câte unul care predă Forex, este unul care predă acțiuni, mai este unul care predă nu știu ce. Eu sunt pe toate odată. Și am cursuri pe toate odată. Da? Ce face Oaia? Oaia este lângă mine aici, bine mersi. Încă o dată, promo 350 pentru toată lumea. O să închid puțin mai devreme live-ul ăsta pentru că mai am și altceva de făcut azi. Sunt niște chestii mai urgente, dar o să mă văd cu cei din mentorat în mentorat. Stai puțin pe aici și este convins, da. Nu încerc să mai conving pe nimeni. Cred că deja am convins de atâta timp îndeajuns de mult încât să nu mai trebuiască să conving pe nimeni. Cine vrea să învețe bine, nu vreau să mai fac foarte multă reclamă și etică. Da, love la Miorița. Dragii mei, cam asta a fost live-ul pe azi. Vă mulțumesc foarte, foarte mult. A fost un live mai serios, așa, cu foarte multe informații care sper că v-a plăcut. În același timp, mai aveți promo 350 ăsta, aveți și conferința care este duminică, în data de 18, da? Probabil de undeva, nu știu, de la 10 dimineața până undeva pe la 2 sau la 3, nu știu, vedem acolo. În același timp, vedeți că în conturile voastre de pe site, când v-ați deschis cont, aveți, da, content acolo și puteți să vă faceți pe YouTube și așa mai departe, nu știu, conturile voastre în care distribuiți tot contentul ăla de acolo și faceți între 200 și 300 de euro pe zi. Cam așa, da? Din monetizare. Eu nu mi-am deschis monetizarea pe niciuna dintre platforme. Foarte, foarte simplu, da? Și puteți face voi o cărță de bani. Mâncând cu drag, Dan out. La revedere. Pa, pa, seară bună.